mai întreba, știi toată matematica? Am să răspund nu, dar știu cum să te fac pe tine să iei 10 la examen. Fiecare elev merită să înțeleagă matematica. Chiar aș zice că fiecare dintre noi are capacitatea de a însuși cel puțin bazele matematicii. Sunt încrezută că ceea ce am învățat în cei 5 ani de predare poate ajuta fiecare elev să-și găsească propria cale spre a înțelege matematica. Când predau matematica, eu nu sunt profesoară, eu sunt un elev exact ca și tine. Învăț și eu cu fiecare exercițiu rezolvat. Tu înveți cum se ajunge la răspunsul corect, eu învăț cum să explic mai bine, mai frumos. Ca tânără studentă la specialitatea matematici aplicate, m-am decis din inimă că doresc să le arăt și altora. Cât de frumos este să descoperi tainele elegante ale matematicii. Fiecare teoremă are mesajul ei unic. Fiecare demonstrație are calea sa. Fiecare exercițiu te ajută să înțelegi mai mult sensul teoremei. Vreau să mă împart cu fiecare dintre voi cu partea teoretică a matematicii, ca mai apoi să fii sigur în ce privește partea practică a ei. Posibil că tu cunoști o cale sau două căi de rezolvare corectă a unui exercițiu, dar ce părere ai dacă ți-aș arăta că există 3, 4 sau chiar 10 metode, toate derivând dintr-o simplă teoremă de care nu ai ținut cont? Nimic nu este mai important decât înțelegerea sensului, ideii transmise de un exercițiu. Poate nu te-ai gândit, dar fiecare exercițiu de la evaluare sau examen are în spate un autor. Și iată, acel autor dorește să-ți transmită un mesaj matematic, un mic secret. Eu te pot ajuta să-l descoperi, să-l înțelegi. Îmi aduc aminte cum încă din gimnaziu fiecare caiet era aranjat frumos. Fiecare temă era marcată cu o culoare distinctă. Am căutat dintotdeauna frumusețea, iar acum când predau matematica, caut mereu să evidențiez frumosul, să arăt că matematica este o artă, arta de a vedea invizibilul. Am încercat mereu să le mențin atenția elevilor mei, fie printr-un exercițiu frumos, fie printr-o greșeală făcută intenționat sau o istorioară cu tâlc. Matematica se memorează ușor atunci când asociem formulele cu ceva apropiat nouă, de exemplu teorema lui Pitagora. A pătrat plus b pătrat este egal cu c pătrat. Se asociază ușor cu abecedarul din clasa 1. La lecțiile cu mine te voi învăța cum să memorezi ușor orice teoremă, ca mai apoi să înțelegi cele explicate. Eu văd predarea matematicii ca o intervenție chirurgicală. Încerc să pătrund în mintea elevului și să descălcesc toată dezordinea prezentă. De cele mai multe ori, elevul nu iubește matematica, pentru că noi, profesorii, am încercat să-i explicăm totul deodată, presupunând că elevul are capacitatea supranaturală de a însuși totul. Greșit! Am decis pentru mine. Eu predau matematica pentru ca elevul meu să o înțeleagă, iar mai apoi să o iubească. În fiecare zi mă întreb, de ce predau matematica? Și răspunsul este același. Aceasta știu să fac cel mai bine. Aceasta este pasiunea mea. Înscrie-te să faci lecții cu mine și sigur vei începe să îndrăgești matematica. Sunt Lili Moraru, profesoara care te va inspira să alegi matematica.